Ui, ia să vedeți. Ia? Și bărbețele tine mai fapt da? Ia să văd gine. O, are gără. Adu-mă aproape. Și de acolo ce are? Cultur? Da, eu nu chem. Bag. Și altă? La în departe? Bagă și-l doi. Ța ciubană? Che tu scozi de acolo? Ia să le văd tutti. Ațel nu l-ai aderat în gățel. Vidite, mor, telnata valls mesa, mor. Bagă și mă. Che ti hai tutti? Quando știi? Multi. Mușate sunt tutti, mă să văd. Îți ai din nuc? Oși. Vezi cum faci? Rușea. Ne de blisko este. Ața de ție este alun? Ce este? De ce dracu este? Mult alb este? De paltan. De paltă? Aravdă? Cum se cheamă paltă în Grecia? Platanos. Já bagul să văd? Care faceți asta, tine? Mai de mala. Și alte ai? Chiar te scoți de acolo. Hai, devine stadia de adunare.